Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarea săptămână din momentul în care vizionezi acest videoclip. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, așa procedezi. Și să vedem. Avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra galbenă, numărul 3, piatra albastră. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz sau piatra roșie. Haideți să vedem ce mesaje are tarotul pentru tine de această dată. Să vedem ce are să îți transmită. Ok. Pentru tine aici văd o nouă conexiune cu o persoană. Poate chiar e vorba de o nouă relație plină cu pasiune. Văd aici un nou mod prin care tu te hotărăști să acționezi. Pentru unii, poate chiar discutăm despre o situație destul de interesantă. Poate chiar se reaprinde o flacără într-o relație. În alte cazuri, văd aici că îți descoperi o pasiune sau că ești foarte mult preocupat de lucruri noi. Un succes, o victorie pe care o văd cu foarte multă siguranță, atât din partea ta, cât și din partea celorlalți. O veste bună, o bucurie care apare pentru tine. Pajul de monede, 3 de cupe. Uite, parcă studiezi ceva împreună cu niște persoane sau te întâlnești să petreci cu niște persoane dragi ție. Urmează un eveniment important pentru tine. Văd aici că în unele cazuri poate să fie vorba chiar și de o relație de triunghi amoros care începe să meargă într-o direcție cu totul și cu totul neașteptat. Haideți să vedem. Wow, asul de monede, spânzuratul, o legătură cu zodia pești, mai văd aici, sau o legătură cu o persoană din zodie de pământ, taur, fecioară, capricorn. Aici mai avem o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Clar aici, uite că e o altă viață pentru tine, o nouă șansă ți se oferă, însă este foarte important să acționezi într-un mod diferit față de cum ai făcut-o până acum. Cineva este preocupat aici de un anumit lucru, cineva este preocupat de o nouă viață, de o nouă etapă. Mai văd și pe cineva care se sacrifică, parcă e o persoană într-o lume nouă, o persoană într-o casă nouă, într-un loc nou. Îți găsești un nou loc de muncă sau apar noutăți plăcute în viața ta. Și uite, o bucurie foarte mare pentru familie, pentru casă. E o explozie foarte mare pe care o ai. Adică vezi că e vorba de o nebunie totală care se întâmplă în viața ta. Cineva își declară sentimentele. În sfârșit îți vine acea veste absolut fantastică pe care o aștepți. Pentru alții poate chiar e vorba de o căsătorie sau de faptul că te poți muta împreună cu cineva. Apare o veste absolut fantastică. 5 de monede. Atenție puțin pe zona sănătății aici. Însă, pe de altă parte, ți-aș recomanda să încerci să te concentrezi foarte mult pe partea spirituală, să lași lucrurile materiale deoparte, pentru că ai foarte multă susținere. Da? Văd aici pe cineva care își urmărește propriul interes. Cineva abandonează ceva anume, lasă în urmă.
Ok, uite, faetonul 2 de cupe, o legătură cu zodia Rac, dar văd aici un suflet pereche. Un drum pe care îl faci împreună cu o persoană, parcă se unesc două grupuri de oameni sau două persoane din două lumi diferite. Da? Văd aici și o bucurie foarte mare pentru cineva anume. Pleci undeva împreună cu o persoană, nu știu, pleci în vacanță, mergi undeva într-o zonă importantă, însă văd aici, uite, un final, ceva se încheie. O legătură cu un scorpion sau cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Pentru tine aici să știi că urmează să treci printr-o transformare foarte mare. Dacă îți cauți un loc de muncă, vezi că ai șanse să găsești, doar că presupune să acționezi diferit. Presupune să înveți lucruri noi, presupune să te comporți într-un mod diferit cu ceilalți. Dacă e vorba de dragoste, aici lucrurile se schimbă în următoarea perioadă, pentru că apar niște noutăți, apar niște elemente speciale. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și, de asemenea, să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 2, piatra galbenă. Haideți să vedem ce urmează pentru tine în următoarea săptămână, din momentul în care vizionezi acest videoclip. Hai să vedem ce ți se pregătește, ce urmează. Ok. Prima carte pentru tine, 9 de cupe. O bucurie foarte mare pe care o ai. Te simți foarte împlinit, foarte mulțumit. Poți să ai parte de o petrecere, de o întâlnire, de o revedere. Poate e vorba de o sărbătoare care apare în viața ta. Un eveniment important. E ceva ce are legătură cu internetul, cu străinătatea, cu distanțe foarte mari. Văd o persoană care se află la distanță de tine, într-un alt oraș sau într-o altă țară. Cineva care se gândește în continuu la tine. Este o persoană care simte o atracție absolut fantastică față de tine. Într-o situație în care ai stat și ai așteptat foarte mult să rezolvi o anumită problemă, acum ai ocazia să faci lucrurile să funcționeze. Hai să vedem. Wow, regele de bâte, o legătură cu o zodie de foc. Leu, berbec, săgetător. Poate e ceva legat de locul de muncă, ceva legat de zona vânzărilor. Cineva devine mai cunoscut, cineva știe cum anume să-i atragă pe ceilalți, dar văd aici și justiția, deci o legătură cu zodia Balanță. Vezi că o astfel de persoană te poate ajuta foarte mult în ceea ce ai tu de făcut în următoarea perioadă. Dacă e vorba de o relație, văd multă pasiune, văd multă iubire. Marea preoteasă. Uite, sunt aici niște lucruri pe care tu urmează să le faci în secret și de asemenea văd o intuiție extraordinar de mare pe care tu o ai. Da? Chiar o intuiție absolut fantastică. Se termină o etapă, unii văd că aflați de un final, dar văd și niște secrete ale unei persoane, nu știu, e vorba de o victorie pe neașteptate, începi să stârnești interesul unor oameni sau apare o nouă persoană în viața ta, dacă ești o persoană singură. Văd o legătură cu zodia Scorpion și uite, apoi apare acest final, apare această încheiere, care, atenție, este benefică. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni, dar văd aici și o legătură foarte puternică cu un suflet pereche. Pentru unii văd aici o întâlnire în secret cu o persoană foarte dragă. Poate să fie un prieten, poate să fie persoana iubită, dar uite, văd aici niște bani pe care îi poți primi.
Mai văd o legătură cu zodia Fecioară. Primești o avansare la muncă sau găsești o reducere, primești niște bani. Văd o persoană foarte măiastră, o persoană foarte sigură pe ea, o persoană care știe ce vrea. Văd aici că urmează să mergi la o nuntă, să la o petrecere, poate chiar la o întâlnire cu niște persoane dragi ție. Poate ar fi bine să lași lucrurile de la sine, ar fi bine să fii deschis, să înveți lucruri noi, pentru că urmează o nouă etapă pentru tine, absolut fantastică, absolut superbă. Îți dai seama unde ai greșit în trecut, poate chiar îți dai seama de încăpățânarea de care a dat dovadă cineva sau de încăpățânarea de care tu ai dat dovadă în momentul respectiv. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like, funcții gratuite pentru toată lumea și de asemenea te invit cu drag și la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Haideți să vedem ce urmează în următoarea săptămână din momentul în care vizionezi acest videoclip. Cavalerul de cupe. Văd aici că ești o persoană foarte sensibilă, foarte dulce și poate chiar ești o persoană care îi place mereu să trăiască tot felul de povești de iubire, care mai de care mai interesante. În egală măsură văd că ești o persoană romantică, poate chiar aici ai întrebat de o relație care se află la începuturile ei, poate e vorba de foarte mult romantism care este între voi. Văd aici cineva care face o propunere de iubire, ori către tine, ori e vorba de o propunere de iubire de la cineva. Sau poate tu faci această propunere. O legătură cu zodia Scorpion, văd aici foarte multă comunicare, văd foarte multă pasiune. O persoană care este determinată să vină către tine, să te cunoască, să-ți fie alături. O întâlnire văd aici cu o persoană, o întâlnire în cadrul căreia văd că aveți tot felul de discuții care țin de viitor, însă, nu știu, cineva de acolo nu vede lucrurile foarte clar. Cineva nu vede totul foarte, foarte ok. Văd aici că unii vă faceți planuri de viitor împreună cu această persoană. Mai văd o legătură cu zodia Geme. Această veste pe care tu o primești o să te bucure foarte mult, însă ți-aș recomanda să te uiți foarte atent ca persoana respectivă să fie serioasă, să te uiți foarte atent ca în acel proiect toate lucrurile să fie așa cum sunt scrise în contract și așa mai departe. Văd o bucurie mare, e adevărat. Uite, luna, o legătură cu un rac sau cu zodia Scorpion, dar luna nu vorbește despre bucurie neapărat în tarot. Vorbește despre iluzii. Atenție că cineva nu vede lucrurile clar, cineva nu trăiește în lumea noastră fizică de aici. Ori e vorba de o persoană foarte spirituală care omite, care nu se concentrează pe planul acesta material. Ori pentru alții e vorba de o persoană care are niște interese puțin ascunse. Totuși, văd aici un final, văd aici ceva ce se închide legat de niște acte, ceva legat de o instituție. Cineva vezi că ți ascunde niște lucruri sau evită să comunice. Șapte de spade, uite, văd o dezamăgire pentru cineva. Sau o persoană care își urmărește propriul interes dintr-un anumit punct de vedere.
Niște trădări care ies la iveală și care vor schimba foarte mult cursul lucrurilor. Da? O legătură iarăși cu zodia Scorpion. E ceva ce ține de familie, ceva ce ține de o problemă materială sau o problemă de sănătate a unei persoane. Deci aici se încheie o etapă. Uite. Cineva află de niște minciuni, da? Și atunci lucrurile aici se schimbă radical. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru toată lumea. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi, să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.